Astăzi o să facem o filmare pe Brookhaven. În care eu sunt mama, Oana e sora mai mare și Elena este bebele. Nu știu ce introducere asta. Eu sunt minunatul bebe. Sunt un bebe frumos, am o jucărioară în mână, am un labubu. Labu. Astăzi o să facem toate chestiile tari de pe Brookhaven. Da, bă, nu-mi place așa. Așa buburile. Ui. Labubu roz, frumos. Tău zice, chiar că știe tot să facă tău. Eu am labubu roz și albastru. Ca Oana, doar că sunt diferite. Eu mă trag de la bubul ăla. Așa, ochi orange, că chiar e posedat, așa ochi are. Dar nu contează. Nu contează. Acum hai să începem să luăm o mașină. Iau eu o mașină. Ia una șmecheră. Șmecherie pe felie vreau. Asta doar că o să trebuiască Oana să te țină în brațe. Du-te la Oana să te iei în brațe. Eu stau aici. Stai în spate. Stai în spate atunci. Oana, haide, mașină. Ce papucei am? Oana, haide. Da. Hai, mașină. Nu m-au sunat. Frate meu. Ok, dar unde ești că te-au sunat? Da, ok, ce la ei? Să-mi pun... Opri filmarea. Spune că din greșeală ai oprit-o. Hehe. Ok, bun, perfect. Am combinat muzica aia de la Squid Game cu muzica de la UIA. Normal, aici numai o mergi în Squid Game. Poți să închizi garaja și intrat în casă, că plouă. Eu mașina vreau să o las albă, așa vreau să o las. Să închid casa și ca că am făcut-o albastră, că îmi place foarte mult albastru. Atunci nu fac și eu albastră ca casă. Să nu stai pe stradă. Nu. Ok, eu stau atunci. Scrie camera mamă. Mie mi-a Bun, mă duc să-mi aleg camera. Nu plouă, doar da. Mami. Sunt curioasă. Te-ai făcut așa? Eu am crezut că te-ai făcut ca Emma din Poxy. Mi s-a părut doar. Ok. Pun așa. O penă. Chinuri eu. Nu mai mă chinui eu să scriu de la... Bun, acum să pun ăsta. Am scris camera mamei și a Andrei, că tu mereu spui numele Andra. Da. Și să văd ce... Asta e camera mea, pentru că o să facem 24 de ore în turcoaz. Ok, imediat o să-mi fac și celelalte lucruri în turcoaz. Mai e și culoarea mea preferată, turcoaz. Ca părul tău. Nu-i ca nu. Nu-i, că eu am șuvițe mai... E fain părul. Da, e fain părul. Uite frumos. Dar vezi că ai coroniță roz. Pune-ți coronița albastră. Eu nu pun cordeluță că nu vreau. Așa m-am îmbrăcat. Doar o parte. Din păcate, telefonul nu pot să-l facă roza, nu roză turcoaz, nu știu cum vorbesc. În fine, dar dacă le pun cu din astea care stau, pot să le colorez așa cu turcoaz. Dați-ne nota în comentarii. Dați-mi nota ce notă merită costumul meu. Da, și la mine imediat o să vin să vă arăt, dar acum
Dar Cum ce se zic, poate să lipsească? Cum poate să lipsească apa când e Uite. prima care o să Dați-mi fie? să la ținuta mea. Uitați, Stați un pic, să-mi pun și eu Alexandra, ceva pe cap. Alexandra Să-mi pun are, ceva pe cap. are outfitul ăsta, Alexandra. Dați-i și ei nou. Stați un pic. Uitați O să vă mai outfitul Oanei. Este O să vă perfect. arăt eu, dar am și eu ceva pe cap. Am ceva pe cap. Poți să mai arăți? Uitați la a mea. Am pus ceva pe Alexandrei. cap. Este Dați-mi perfectă. în comentarii. Fața. Eu și Oana trebuie să ne schimbăm fața asta a lui Foxy. Asta că e albastră. Bun, mie mi se pare că e de nota 10. Scrieți în comentarii ce notă merită. Uitați outfitul Oanei. Cute, are chiar și la bubul albastru. Dar și eu am la bubu albastru, uite. Turcoaz aproape. Aici la mână. Cele mai Vezi? frumoase outfituri. Am toate trei avem la fel de frumoase ținutele. O, da. Să nu mână pe un jur. Acum e timpul pentru mâncarea, care o să fie tot turcoaz. Bineînțeles. Am gogoș. Vreau și eu un roșie turcoaz. Acum și eu. Hai să Să-mi iau căutăm. un goșie turcoaz. Îmi place turcoazul ăsta. Turcoaz mai... Stai că cred că tot o să mâncăm, cum să zic, gogoși. Da. Cred că o să facem diabet sau ceva, dar în fine. Cred că o să facem un pic de diabet, dar în fine. Uite, nu vreți să vă duc la înghețată și să mâncăm înghețată din aia albastră? Da. Stați un pic să o banez pe fața asta. Boss. Pe ea o cheamă Bosso. Cine e ăla Bosso? Oana, du-te afară pe așa. În Bun, fine, hai sper să că... facem mașina. Sper că nu era abonată. Mașina nu-i turcoaz, o fac. Turcoaz. Că dacă nu-i turcoaz, nu-i tema. Gata. Haide. Aha. Eu mă pun aici cu banii, fluturi banii, fluturi banii, fluturi banii. Banii, fluturi banii. Fluturi banii, fluturi banii. Am banii, bani, fluturi banii. Fluturi banii, fluturi banii, fluturi banii. Ai uitat că banii sunt verzi. Ai, nu le pot schimba culoarea, aia e. Bun. Stai că am Hai încheiat. să vedem Stai să îi bag în înghețată. Îi bag în înghețată. Avem card. Uite, am Plătit-o. Cu hardul Uite, albastru. avem card albastru, uite. Înghețată, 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 înghețată. E bun. Hai să mergem. Hai să stăm aici toate. Să mergem acasă, că e noapte. Eu conduc. Eu fluturi banii. Bă, și eu vreau să vin. Bă, nu mă pierdeți, bă, vedeți că mă pierdeți. Dar nu sunt mai multe locuri, adică ce tot spun. Fluturi banii. Dacă banii. Bebe pe jos. Și acum hai să ne dăm și noi jos și la culcare. Ne culcăm așa fără pijamale, că după aia iară trebuie să ne chinuim să ne găsim ținutele. Sus sunt camerele, nu jos. Casa, Oh, nu, stai. etaje. Oh my god, scrisurile astea trebuie să renunț la ele, că... În fine, uite, au ăsta albastru. M-am speriat că trebuie să-mi șterg ăsta. Are 3 etaje. Acolo portbagajul de jos. Aici unde intrăm, unde e ușa de intrare și living-ul și bucătăria. Și pe jos. Să mai filmez dimineața. Bun, acum ai cineva să banezi, băi. Stă să banezi, bă, Astăzi persoană. o să facem iar totul, doar că Oana a ieșit pentru că a sunat-o cineva. Deci a trebuit să iasă de
din conversație. Ok, și o să vin înapoi. Sperăm. Până atunci, sper să vină înapoi. Acum hai să ne îmbrăcăm pentru plajă. Da. Noroc că am un costum și se întâmplă să fie mult turcoaz în el. Revenim după ce ne îmbrăcăm și gata! Ne-am gătat costumele. Eu am aici puțin și albastru, se observă. Am mult albastru. De la minutele de piscină și de plajă. Aici avem și un colăcel, pentru că bebe, am un colăcel din ăsta tare, rău de tot. Și eu nu un colăcel pentru că eu sunt adult și știu să not și mi-am lăsat chestia asta pe cap ca să nu mă mai caut așa ca nebună când terminăm cu plaja și piscina. Ok, bun, hai să mergem. Haideți la piscină la mine acasă. Apasă pe open așa. Acum la piscină la noi acasă, că avem piscină. Și să mergem. Ui! Vreau aici de soare să și lumini turcoaz. Avem și lumini turcoaz. Am uitat că mâine nu pot vorbi pentru că vine o prietenă de-a mea și nu pot. Ok. Și Bun. Hai, Oana, odată. Nu, a dispărut Oana. Cred că nu mai are chef sau nu mai lasă. Dar în fine. Să vedem. Unde ești? jos, la piscină. Ok. Ciudat lucru ce să vezi pe stradă. Hai să vezi ce lucru ciudat am găsit pe stradă. Da, am văzut astea. Ciudat, dar văd că e turcoaz. Nu vrei să punem și din astea și noi, așa? Ok, pune tu că eu am map pro limit. Stai că nu trebuie bombă. Ok, punem aici pe terasă. Ok, eu mă duc și stau aici. Punem atâția până când îmi arată la map pro limit. Ok, eu mă pun aici, îmi fac camera mică. Îmi fac camera mică și mă pun aici la perete. Mă pun aici. Ok. Hai, gata, map pro limit mi-arată. Mi-arată ta. Ok. Acum vin, pot să vin? Da. Wow. Am pus 6 din astea, că doar 6 m-au lăsat. E foarte Mi-ar fi fain. plăcut să pun vreo 7, dar e bine și 6. Chiar fain. Ce tare-i. Iai! Ai picat așa. Am picat așa, ui! Și acum o să terminăm videoclipul. Nu uitați să vă abonați și să dați un like. Și să scrieți în comentarii dacă v-a plăcut videoclipul. Da! În cele 24 de ore în turcoaz. Pa! Pa!